Revenim. Mergem la munte. Revenim. Da. Revenim la fete. Și mergem pe munte împreună. Da, Victoria Donos. E mai mult decât atât. Mai mult decât atât, da, exact. Și nu contează vremea de afară, asta ai explicat. Nu, dar cu ce se ocupă, cu ce se ocupă Victoria fundația, Donos? Am înțeles că e o paletă mult mai largă. Așa este. Faptul că vizităm un site, știi? Dar proiectul acesta trebuie lăudat astăzi pentru că este gratuit, foarte, foarte la îndemână pentru elevi. Absolut. În primul rând. Ei pot parcurge acum munții Făgăraș la doar un clic distanță. Victoria Donos este invitatul nostru astăzi. Ea este directorul de comunicare al fundației care a inițiat acest proiect și așa cum spune și Mihai, voi faceți mult mai multe lucruri și aveți grijă de munții noștri. Vă mulțumim pentru asta. Exact, noi avem grijă de biodiversitatea munților Făgăraș și totul a pornit de fapt de la un proiect de conservare a pădurilor în 2009 când încercam să oprim tăierile de păduri. Ei, ne întoarcem înapoi în galeria noastră virtuală, aici unde avem păduri, unde avem ape. Și avem și sunet de data aceasta. Putem exact, să și... putem să intrăm altfel în atmosfera muntelui în momentul acesta. Și aș vrea să mergem încet, încet pe cursul apelor. Cu siguranță toți știți cascada Bâla Lac. Nu știu dacă știți că aceasta este cea mai mare cascadă în trepte din România, are 60 de metri. Avem în munții Făgăraș, de fapt, cea mai mare rețea hidrologică din România și foarte multe lacuri glaciare spectaculoase. Din nou sunetul. Aș vrea să explicăm că în această galerie virtuală avem 5 încăperi, mi-ai spus? Și... Avem 7 încăperi, cu o tematică specifică. Adică... Pe fiecare încăperi. Exact, pe fiecare încăperi. Acum suntem în zona de ape, putem să mergem în zona dedicată faunei, pentru că de ce sunt special munții Făgăraș? Sunt pentru că sunt casa pentru cele mai multe carnivore mari din Europa. Nu știu câți dintre voi știu că în munții Făgăraș mai există, și nu doar în munții Făgăraș, în munții din România mai există linși, acei râși, niște animale absolut deosebite, carismatice, care se studiază destul de greu. Mai avem o comunitate mare de lupi, mai avem urși bruni și mai nou Fundația Conservation Carpathia a adus în munții Făgăraș zimbri, un animal care a dispărut de aici acum 200 de ani și în momentul ăsta, datorită fundației, există în 3 locuri zimbri în libertate, spre deosebire de alte locuri din țară unde ei stau în anumite țarcuri sau în anumite rezervații. Ca să înțeleagă cei care vor intra în această galerie virtuală, există un hol central. Exact. De unde poți ajunge apoi în fiecare dintre încăperile despre care tu ne-ai povestit. Și foarte important, aceste imagini au fost și prezentate fizic într-o... În cadrul mai multor expoziții itinerante care s-au desfășurat anul trecut și ele mai pot fi găsite într-un album de colecție. Dar acesta are un tiraj restrâns. Galeria accesibilizează toate imaginile și toată experiența, o transformă și o face diferită. Aș vrea să mă întorc la munții Făgăraș și de ce am făcut noi această galerie. Vrem să mai arătăm oamenilor de ce sunt deosebiți și acești munți sunt de fapt un potențial parc natural, pentru că având atât de bogată biodiversitatea, o casă fiind atât de mare pentru animale, putem să ne lăudăm întregii lumi cu acești munți. O să mă mai întorc un pic pentru că am văzut că suntem în partea de comunități. Trebuie să știm că natura nu are cum să trăiască în afara oamenilor și oamenii fără natură. Galeria are o sală dedicată comunităților, nu știu dacă mai știți că de aici a plecat, de la poalele munților Făgăraș a plecat Badea Cârțan. Aici, în Nucșoara, s-a născut rezistența anticomunistă și la Nucșoara mai poate fi văzută casa memorială a Elisabetei Riza, care este absolut toate superbă. Toate aceste informații le găsim și în această galerie exact. Virtuală, pentru că fiecare dintre aceste imagini vin și cu vine cu o mică poveste. Legendă sau... Pe una dintre imaginile mari din fiecare sală există o poveste înregistrată, audio, trebuie doar să o descoperiți și să stați să o ascultați. Nu este o poveste lungă, durează 2-3 minute maximum. Proiectul acesta a fost inițiat în urmă cu 2 ani, de atunci v-ați propus voi să faceți asta, exact. Încă dinaintea pandemiei, deci a fost... Deja în planul vostru nu a fost ceva ce a venit din cauza exact. Pandemiei. Cumva pandemiei au venit ăsta. Împreună. Noi am făcut și expozițiile fizice, așa cum spuneam, dar ne-am dat seama că putem să ducem expoziția asta mult mai departe și putem să o oferim întregii lumi. Și atunci am făcut această galerie. Ce recomandăm noi este vizitarea să se facă
folosindu-se săgețile din tastatură, stânga-dreapta, gamerii cu siguranță știu, pentru că experiența este diferită, este mult mai ușor de navigat. Mai amintim încă o dată site-ul, te rog. Da, Conservation, este site-ul Fundației Conservation Carpatia, carpatia.org/galerie-virtuală. Mulțumim foarte mult! Nu uitați, o galerie virtuală care poate fi vizitată gratuit. Noi invităm și pe elevi să facă asta la orele de la școală și așteptăm și feedback-ul vostru pe ilikeit.protv, pe contul nostru de Instagram. Mulțumim!